Dragilor, suntem pe lacul Ianis. Temperaturile din ultima perioadă au fost destul de scăzute. Aseară am avut -1 grad. Trebuie să te adaptezi și în același timp să folosești câteva riguri care să-ți aducă și ceva prezentări. În cazul de față, aș vrea să vă prezint montura cu care pescuim noi acum. E o montură clasică pentru lacul Ianis în perioada aceasta. Da, e o montură cu viermi, un plastic, un buchet de viermi. Teoretic, plasticul se doar pentru culoare, de asta avem și pachetul de viermi, buchețelul ăsta de alb cu roșu, pentru a-i da o pată de culoare. La această montură am prins și acel crab frumos de 27,5 kg. Sperăm să ne aducă și un 30 plus, așa că puteți folosi cu încredere această montură pe anotimpul rece, așa că să aveți firântiți dacă sunteți la pescuit și să ne vedem cu bine pe baltă. V-am pupat!